Salut! Sunt Izreu Acrobat 98 și de acum încolo vă voi prezenta doar trucuri cu cărți. Deci, primul truc este foarte ușor și foarte simplu. Bine. Vă trebuie doar să faceți 3 pe el. Nu știu cum rămâne pe el. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Primul 10. Acum al doilea. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15. Și al treilea tot 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Și avem 3 pe el. Bine. Acum sau la început sau când vreți dumneavoastră, puteți spune spectatorului să aleagă 3 cărți. Poate fi orice 3 cărți. De exemplu, el a ales, să facem așa pentru a fi mai bine la prima vedere, un tuz, un jack și, să spunem, iarăși un jack de inimă. Bine. Cărțile sunt alese, tuz, jack, jack. De inimă și jack. Bine, ei nu trebuie să vă arăte ce cărți să alegeți, desigur. Și ei iau o carte care vreau ei. Și cartea aceasta, de exemplu, care este Jack de inimă, să o pun în primul pile. Îl pun aici. Eu din al doilea pile cât vreau ei. Așa, ori așa, ori așa. Chiar poate să iei o carte sau toate cărțile în afară de una. De exemplu, eu ales așa. N-are importanță. Punem aici. Mai iau oricare a doua carte și îl pun pe al doilea. Aici. Iau din al treilea pile cât vreau ei iarăși. Așa poate fi. Așa poate fi, n-are importanță și le pun aici. Și eu ultima carte pun aici și cărțile care au rămas îl pun pe toți. Și dumneavoastră de acum strângeți cărțile. Bine. Este foarte important să luați 4 cărți de aici, le puneți jos. Fără aceasta nu poate fi realizat acest truc. Și începeți. Și îi spuneți, dacă vedeți măcar una din cărțile dumneavoastră, spuneți stop. Și dumneavoastră începeți. Una în sus, una în jos. Una în sus, una în jos. Una în sus, una în jos și tot așa. Cineva mă sună pe Skype, dar nu întrerup acest lucru. Și deci, măcar o carte a dumneavoastră nu este aici. Bine, luăm pile-ul care a rămas, cărțile care au rămas cu fața în jos și iar să începem. Una sus, una în jos, una sus, una în jos, una sus, jos, una sus, una în jos și tot așa. Continuați. Mai repede puțin. Nu e nicio carte. Iarăși continuați așa.
cartele lor și iarăși nu nicio carte. Și ultimele cărți care au rămas sunt ale lor. Faceți întotdeauna așa acest truc și întotdeauna se va primi, doar țineți minte, luați 4 cărți, le puneți jos și primul pile 10, al doilea 15 și 15. Și totul se va primi. Și o carte cu sus, o carte jos, o carte sus, o carte jos. Și faceți așa și va rămâne 3 cărți. Mulțumesc pentru vizualizare și la revedere!